Vă salut, sunt Sava Andrei. De data aceasta vă salut de la World Predator Tour Sweden, unde am participat împreună cu Adrian Constantin la unul dintre cele mai tari concursuri de pescuit la știucă din Europa. Este un concurs de anduranță, foarte dificil, 3 zile, câte 9 ore de pescuit pe zi. De obicei vremea nu este cea mai prietenoasă și este un pescuit dificil și prin prisma vremii, în sensul că este vânt de cele mai multe ori. Lacul este foarte mare, este al 3-lea lac ca mărime din Europa, se numește Vänern. Și chiar și dacă bate puțin vântul, se fac valuri destul de mari, ceea ce face dificilă atât deplasarea pe apă, cât și statul în loc pe anumite zone. Cam toate echipele pe care le-am văzut că au participat la acest concurs au folosit motoare electrice gen Minn Kota iPilot, cu iPilot, Power Drive, Terova, Ultera, Ultrex, fiecare în funcție de preferințe și cu ce a dorit să-și echipeze barca. Dar din ce am văzut este o echipare standard la toate bărcile pe care le-am văzut aici. Unele sunt echipate și cu talon. Cele mai tari bărci, bineînțeles, au câte 2-3 sonare în funcție de preferințele fiecăruia. Acum că v-am spus câte ceva despre concurs, o să vă spun și că am prins și niște pești. Am prins, în prima zi am prins 5 pești, în a doua zi, din care o știu că era peste metru. În a doua zi abia am reușit să prindem cea de-a 6-a știucă. Am avut foarte multe urmăriri. A fost vreme însorită în cea de-a doua zi, foarte puțin vânt, dar oricum ne-am distrat foarte tare. Ultima zi, și anume astăzi, a fost o zi mult mai bună, în sensul că a fost vreme clasică de știucă, cu vânt, cer parțial acoperit, și am reușit să punctăm cu 2 știuci, chiar dacă am prins 4. De fapt, cu 3 știuci am punctat astăzi, una peste 90, un 106 și un aproape 115 cm. Pentru mine record personal ca lungime. Toate zilele am pescuit în mare parte cu gume foarte mari, adică au fost singure la care am avut urmăriri sau atacuri, gume peste 25 de centimetri, aproape 30 de centimetri. Am pescuit cu echipament heavy, gumele armate cu triple, brodate cu triple peste tot, pe burtă, pe spate, pentru că nu știu unde îți atacă știuca. Și chiar și așa am avut atacuri care au ratat triplele nălucilor. Pe lângă aceste năluci am pescuit și cu voblere. Eu cel mai mult am pescuit cu Magnum, Rapala Magnum de 18 cm. Am folosit în general strune de fluorocarbon. Nu știu dacă se vede aici, dacă reușesc să fac să focalizeze aparatul. De 0,80 și 0,90. Dacă tot e să păstrez tradiția, cum se întâmplă la concursurile de acasă, cu punctatul în ultimele momente ale manșelor, și aici am reușit să punctăm chiar în ultima oră, cu o știucă de 114. E posibil să fie chiar captura pe ziua de astăzi, pentru că am avut inspirația să intrăm într-un golf, chiar în momentul în care s-a înnorat cel mai tare, lucru care a durat aproximativ 10 minute, suficient cât să prindem o știucă la spinnerbait astăzi, o știucă de record personal. Toate aceste zile am pescuit cu 2 echipamente, cu un combo echipat cu Shimano Trunks
301 High Gear. După cum vedeți, are o manivelă uriașă, lucru care am crezut că o să mă incomodeze, dar după ce am pescuit cu ea o zi întreagă, m-am hotărât să nu mai schimb și am păstrat-o chiar așa cum este. Este o mâlinetă foarte puternică, foarte versatilă. Am pescuit cu ea de la 10 grame până la 200 de grame, ceea ce spune destul de multe. Ea a fost montată pe o lansetă Phoenix M1 de swimbait de 1.6 Oz. La fel cu strune de fluorocarbon de la Sufix de 0.80-0.90. Iar cel de-al doilea combo este una dintre preferatele mele, un Shimano Curado 201 cu care pescuiesc de la Șalău la Știucă, la Avat în unele cazuri, echipată pe o lansetă Yasei Pike Casting, o lansetă de 57-170 de grame, foarte versatilă și ea, în general pentru năruși mai mari, mai grele. Merge foarte bine atât cu Shimano Curado, după cum vedeți are un trăgaci interesant, dar este chiar destul de comod pentru că ții toată mâna în fața trăgaciului. Nu mă așteptam să fie atât de comod. Dar personal aș echipa amândouă combourile cu Shimano Trunks, fiind o mulinetă mult mai solidă, mai robustă, mai potrivită pentru genul acesta de pescuit. Ceea ce o voi și face în viitorul apropiat, dar momentan am cheltuit destui bani cu această expediție, așa că mai așteaptă această distracție. Să ne auzim cu bine, sper că o să vă placă imaginile ce vi le-am pregătit din acest concurs, împreună cu Adrian Constantin. Din câte am înțeles, am finalizat în primii 25 din 100 și vreo 30 de echipaje, foarte aproape de unele dintre cele mai tari echipe care cunosc lacul ca palma. Vă salut, să ne auzim cu bine! Până la următoare aventură, partidă de pescuit. Ia, este mare! Mamă, mâncați să-și data asta! Ghici la ce am prins? Pe ce parte? Pe partea aia vin. Mamă, ce-o dat asta! Bravo, mă! Magnumul 18. Magnumul tău! Ți-am zis că e. Hai pe partea asta. Că nu vrea ea pe partea aia. Nu e chiar așa mare, dar... Uităm! Ce fain o luat! Ce grasă ești, tati! Parcă e mai mare acum când o văd în barcă. Mamă, ce grasă este! Bine? Bravo, cavaiotule! Ți-am zis că magnumul... Mamă, cât e! De grasă! Nu, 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 nu! Nu te agita! Ataca din nou! Hai să-mi scot și eu băci. Ține, du-te mai în spate. Hai, ține jos că mare. Ține jos. Ține jos, tati. Și desfăți frâna aici, aproape de barcă. Stai să-mi iau bățul din cale. Stai, nu forța. Desfăți frâna numai să nu... M-am mai slăbită. M-am mai slăbită. Nu foarte tare, cât să ții tensiune în băț. Papă mare. Da. Ca la carte. Hai că e bun locul. Uai, ce fain e. Hai de... Asta, mă! Hai! Hai, bine, bă! Nu pot să cred că ți-o mai dat o dată. De 2 ori a dat! Yes. E filmată.
Da, Dar nu mai aveam ce să faci. mai pierdeam 15 minute, zic, pentru 7 mm. Bărbot. Uai, este. Și e ce trebuie. Nu e chiar așa ce trebuie, dar... Peste 75. Uai, mai venea una, mai era una în spatele ei, atât îți spun. Vezi că și asta e agățată prost. Peste 75 o zi că are. Hai mă, că suntem pe zonă bună. Bine, Sava. Hai să bag un miciuc. Bă, ce grasă și asta. Îi dau drumul? Să vedem acolo. Așa să bag un miciuc. E ok? 376 în total. Deci poți să-i dau drumul. Da. Ne menținem acolo pe 20. Mai prindem una din asta. Deci atât, adică am văzut-o, știu că. Am văzut-o, știu că. A ieșit? Este! Exact! Ce ți-am zis? Am văzut-o, știu că. Mamă, cum am văzut-o! Fratele, stai că e departe, ușor. Vai de capul meu. Deci a ieșit-o, știu că cu capul din val, atâta spun. Ai și după căutat. Dar nu asta mi-a dat, care am văzut-o. Mi-a dat alta. Hai cum merge, Sava. Dau mai în spate un pic. Și asta pare a fi. Vine, dar nu prea. Vrea la tine? Numai ține miciocul ăla mai sus până o vedem. Că asta pare a fi ori agățată prost, ori va fi o sursă de inspirație pentru ce urmează. Stai că vine în sus, încet. Face dat. Stai. Nu e așa mare. Punctează. Dacă o ținem bine. Nu cred că punctează. Ha? Ba, punctează. E 75. A, peste 75 nu punctează după 180. Stai așa? Acolo. Carl Betty. Este! În larg, fii atent unde o dat, pe 8 metri. Stai liniștit că e departe. Ce să fac? Uite, când am zis Call Betty, când mă lua știuca de mână. Am zis să mai încerc. Că m-am gândit că iar o să se întâmple așa. Avem și noi al 6-a știucă. Stai că o aduc încet. Mamă, în sfârșit am avut una care o dat. Te sun înapoi, da. Ține-o în apă, că așa am zis că le țin. Hai. În pat. Deci fii atent că aici o să prindem o știucă mare. Este mărliță, hă? Sper că nu ai pretenția că trebuie să o scot cu miciocul. Nu. Așa, îmi place.
pretenție, da? E avat. Avat e? Da. E Nu păstrăv, dă-te-n pana mea, ți-l iau cu miciogul. Telefonul invers, așa. Și mai arată păstrăv. Acum puțin să scanez aici să-mi dau seama cam cum e pragul, bine? 4,6 și duc exact pe cât de cât pe direcția vântului, știi? Să putem să dăm bine. 5. Mai cât de dată 6. Mai cazul dat. Îi dau aici o ancorare. 5,8. Da? Este? Ține, nu grăbi. Am luat miciocul. Pare cum pare. Mare, frumoasă. E ok. Ține jos. Ține-o jos, că o iau cu miciocul. Ma, să vezi să nu ți se bage la motor, atâta tot. Dacă ți se pare, du-o pe partea cealaltă. Da, da. Hai! Te-am pus pe loc, frate. Uite-ar scanatul ăla! Uite aici la Adrian ce face. Uite aici ce face Adrian asta. Dau să curgă? Vrei să intrăm pe urmă și în golf repede sau mergi și rămâne pe strategia asta? Eu aș mai da și în golful ăla, sincer. Da, dacă pe valurile astea... Mergem acum? Hai acum! Stai puțin, schimbă-ți și tu năluc. Ăla l-ai pus. Da, eu am prins în 3 decembrie cu spinnerbait. Trebuia să mulinezi încet la limita răbdării. Dă-te puțin din față să văd capul motorului. Dar dăm că la ce frice mai bine? Că la spinnerbait? Da, Așa, dacă îi faci în medie. da, la spinnerbait. E marfă. E marfă. Sper să nu o scap. Spinnerbait-ul. Vezi că vine. Hai de capul meu. Hai de capul meu. Spinnerbait! Frate, mi rău. Unde nu mai știu care e ancora. Hai de capul meu, frate. Deci n-are rost. Cât e asta, frate? Uite-te. S-a dezgățat. Cât am dat? 3 mâini? Da, mă. Hai de capul meu. Bate 5, frate. Bine, mă. Extraordinar, frate, cât te-am așteptat toată excursia. Ce cap are. Ce căpău are, ți-am zis că e faină. Stai că tot tremur. Ai zis din prima că e fain. Hai de cap. Oare de ce tremur tot? Asta e mare, frate.
Vezi cum o ții. Stai așa. Ia cu coconuciu. E în barcă. Hai să rezolvăm cu Măsura. măsuratul că pe urmă. Ridică motorul, te rog. Cred că e pe pietre sau ceva. Diesel negru, e singurul diesel. Și am întrebat, că nu știam. Ăsta a crezut că glumesc sau nu știu ce a crezut? Eu crezut că glumești să mor eu. Care e diesel? Să las mai ușor cu ironiile astea, că nu mai ia lumea Da, serios. care e diesel de aici? Și ăsta până dată ăsta e verde. Oaie, Mă, nu, dacă- a, Ce ai băgat? Petrol. Mă, nu, ce am zis eu? Bă, Nu, dar nu, nu. trebuie să n-ai Nu, nu, bani. m-a întrebat ce să bag, mă, și am zis eu cherosen. Cherosen la bram. Eu de 5 ani cherosen să mă. Deci nu mai pornește.